de 2 ori mai mulți bani. Și la ce mă refer aici? Dacă ai văzut videoclipul anterior unde am publicat o carte și s-au făcut bani cu cartea respectivă, aici o să câștigi mai mult de 2 ori, cum scrie pe ecran. Și am să spun de ce. Dacă ne uităm aici, asta este o carte de smoothie pentru dietă. Noi o să facem o carte dietă pentru slăbit, cu rețete în ea și cu tot ce trebuie. A doua fază, o să introducem un link de afiliere după un site care ne plătește pentru promovarea de linkuri de la firme care își promovează produsele. Pentru acest link, de exemplu, o să luăm 48,65 de dolari. Deci 48,65 cu aia 10 se face aproape de 60 de dolari. Pentru fiecare carte vândută și cu linkul făcută comanda la produsul respectiv, am făcut banii acestea. Dar hai să nu mai stăm și să-i dăm drumul să vă arăt cum să fac toate chestiile astea. Am ajuns în pagina OpenAI, openai.com, ChatGPT. După ce ne-am înregistrat, îi dăm aici, ajungem în această pagină unde putem să scrie o carte despre cele mai bune și eficiente 10 rețete de slăbit. Și aici aș mai adăuga eu cu detalii, gramaje. Și uitați cât de ușor ne scrie o carte. Inteligența artificială o face și până ce scrie cartea vă spun încă ceva. Deci eu am dat exemplu de 10 rețete, puteți să puneți 50, 80, câte credeți dumneavoastră că ar trebui să conțină cartea pe care vreți să o scrie. Pasul următor, căutăm canva.com, ne înregistrăm și ajungem în această pagină. Probabil că mulți dintre dumneavoastră ați văzut în videoclipurile care le-am făcut înainte că am folosit Canva și știți despre ce e vorba. Deci aici putem să edităm coperta cărții. Deci aici o să scriem dietă și o să ne dea șabloane care pot fi înlocuite, ce desene și tot ce are aici. Nu o să rămân prea mult aici, am să vă arăt direct ce am pregătit eu. Eu am ales un șablon, uitați exact ce vedeți acolo, asta poate fi scris, editat. La fel și fotografia asta schimbată și aici scris. Exact așa vă căutați un alt șablon cu alte imagini sau schimbați imaginile dumneavoastră. Se poate șterge dacă vreți, completați altceva. Deci cam așa să zic că arată o copertă. Slăbește rapid, 30 de rețete ușor de preparat. Puteți să scrieți altceva. Eu am făcut doar un exemplu aici ca să vedeți despre ce e vorba. După aia ajungeți la faza asta. Adaugă pagină. După ce ați completat asta, în partea de jos îi dați adaugă pagină, o să vă apară pe un fond pe care îl puteți schimba de aici, ca și nuanță. Intrați din nou în ChatGPT, unde scrie o introducere pentru o carte de dietă de slăbit. Și ați văzut cum funcționează, el începe să scrie, copiați toată chestia asta, îi dați copy și o duceți aici. Eu deja le-am pregătite toate, ca să nu stau prea mult. O lipiți într-o pagină de asta, cum a fost asta liberă, introducerea și aici scrie bine ați venit la cartea despre dietă și slăbire rapidă ce ne-a generat ChatGPT. Ok, faza 2. Ajungem la ce am cerut prima dată. Dacă vă amintiți, scrie o carte despre cele mai bune 10 rețete de slăbit cu detalii și gramaje. Bun, copiem primul capitol, vine lipit aici și prima rețetă. După aia, pe al doilea capitol, și tot așa, adăugăm o pagină, lipim o rețetă. Mai adăugăm o pagină, mai lipim o rețetă. Așa până ce terminăm cartea. Avem 15 rețete, scriem de 15 ori, copiem și lipim aici rețeta respectivă. Ok, acum personalizăm fiecare rețetă să arate mai bine. Prima dată să zic, scrieți vrei să slăbești și mai repede. Dă click aici. Cum se face asta? Se dă aici la text, aduceți un text aici, da? Care poate fi schimbat și scris altceva. După ce am scris asta și am făcut formatul care vrem, adăugăm și o fotografie. Salată de quinoa, ca și ce scrie aici, da? Copiem o fotografie de asta, o aducem aici. Deci cele cu coroniță și pro care le vedeți aici sunt cu plată. Căutați care nu au nimic. Prima dată să știți, fiecare pagină din asta, fiecare rețetă, puteți să o personalizați cu câte o fotografie și la fiecare adăugați ce scrie aici.
Următorul pas. Intrăm în Google, căutăm ClickBank. Ne înregistrăm pe ClickBank, o să avem această pagină. De aici alegem Afiliat Mercado. Ajungem în această pagină. Odată ajuns și aici, căutăm aici gătit, mâncare și vin sau ce scrie aici, da? Și atunci îi dăm dietă și căutăm un link de afiliat. Cu acest link de afiliat o să facem niște bani în plus și promovăm acest produs. O să câștigăm 48,65. Eu am studiat deja, de-aia vă spun. Îi dăm promovat și aici scriem pseudonimul, după aia îmi dăm creați, o să ne apară linkul de afiliat aici, care va fi copiat aici. Îi dăm aici unde vedeți, vrei să slăbești mai repede, dă click aici, v-am spus mai devreme că o să vă spun de ce facem chestia asta. Îi dăm lipire link, îl copiem aici, îl lipim și atât e tot procesul. Și la fiecare pagină pe care o facem, la fiecare rețetă, scriem ce vedeți aici, lipim linkul și tot așa, până jos, la toate astea. De fiecare dată că cineva dă pe linkul respectiv și cumpără produsul, noi avem de câștigat $48,65. Pe lângă că ne vindem cartea. După ce ai terminat de scris toate rețetele și cartea e făcută, deci am făcut coperta, introducerea și rețetele și am lipit tot ce e aici cu linkuri, cu fotografii, urmează să o copiem în calculatorul nostru. Pentru asta o să dăm aici la distribuie, o să alegem la descarcă și aici alegem PDF standard. Îi dăm click și automat se descarcă în calculatorul nostru. Și odată descărcat acolo e gata, pregătită pentru atunci când o vom publica în Amazon. Dar până atunci mai avem puțin. Următorul pas și ultimul ar fi publicarea cărții. Deci am intrat în Google, căutăm kdpamazon.com, am ajuns în pagina asta după ce am dat acolo. Și aici, dacă vă uitați așa pe scurt, durează mai puțin de 5 minute, iar cartea ta va apărea în magazinele Kindle din întreaga lume în 72 de ore. Citiți mai multe dumneavoastră dacă doriți. Aici îi dăm login. Dacă nu avem cont în Amazon, trebuie să ne facem un cont prima dată. Aici îi dăm creați și după care îi dăm aici creați o carte electronică și va apărea rubricile astea care trebuie completate. Aici limba, numele cărții, tot ce vedeți aici trebuie completat. Unde e opțional, nu e obligatoriu. Aici se lipește conținutul cărții și aici cuvinte cheie și vă uitați dumneavoastră la tot ce e aici și trebuie completat. După aia salvează și continuă, ajungeți într-o altă pagină unde trebuie să puneți coperta cărții care ați făcut-o în Canva. Și după aia urmează stabilirea unui preț și publicarea cărții. E foarte simplu. Tot ce am făcut eu în limba română e bine făcut în limba engleză pentru ca acea carte să fie vândută mult mai bine. Deci, de la copertă, text și rețete, e bine să folosiți Google Translator, de exemplu, și să traduceți tot ce vine scris în limba română în limba engleză, ca și atunci când publicați cartea să fie mult mai bine vândută. Acesta este canalul meu, iar dacă vrei să vezi cum poți să completezi rubrici, posta cartea pe Amazon, atunci îți recomand să te uiți la videoclipul acesta. Eu am fost Tovi, îți recomand să te abonezi pentru nu a pierde niciun videoclip care o să-l scot pe viitor. Până pe data viitoare îți mulțumesc că ai rămas până la sfârșit. Ciao, ciao!